Salut tuturor, eu astăzi sunt Robert și vreau să continuăm seria de reacții la videoclipuri. Ca de obicei, vom începe cu Eu Mama. Am căutat de data asta Eu Mama creepypasta. Cred că va fi fain. Și asta vreau mai întâi să vă zic. Bă, ce e asta? Lasă. Na, hai să începem. Ha. Se pare că de asta Slenderman a rămas fără ochi, că n-are nici ochi, nici gură, nici nas. Alright, Jeff. Keep calm and make her beautiful. Un pietrit. Your mom is so ugly. Ben drowned himself again. I'm coming for you. This isn't a fun game to play. Ha. Până și așa s-a speriat de aia. Your mom is so stupid. În sfârșit She ceva cu tried stupid. to eat creepypasta. Zice că mănâncă creepypasta. Că pasta vine de la ceva paste. Adică de la spaghete. Ea crede că... na. La asta e frică de toți, dar... toți le-e frică de asta. Nu. Atâta, se pare. Deci... o să mai vedem. Să găsim noi ceva fain. Altceva. Știu. Hai că mai căutăm. Farsă pe Omega cu G. Seria aia. Creepypasta, cosplay, nu înțeleg. Și nici ce mai multe. Ne vom uita la ce să ne mai uităm noi. Hai că ne uităm la Eu Mama. So short. FNAF. Ha. Your mom is so fat. When she played Five Nights at Freddy's, Freddy found her and couldn't fit her in the Ha. costume. Nu încape. Not În even cica. Chica. And that bitch can eat. Ha. Și banii acum. Oh my god. Your mom is so ugly.
Asta mai văzut și în videoul trecut. She played Five Nights at Freddy's. Freddy had his friends hide from her. Oh man, I can't do this! I can't take it anymore! Mă, toată lumea. Și nici asta. Și am închis ușa. Ha. Your mama's so poor. Adică sărac The sau job veche. at Freddy Fazbear's Pizza? Why? Dar se descurcă bine. Ha. Ai dat în gura la Foxy. Ce e atâta? Aba nu s-a terminat încă. Ah. Uite pe aia pitica. Your mom is so short. When she plays Five Nights at Freddy's, the animatronics jump out at her, and they hit the wall. Ha. Toată lumea vine încă. Și nu și ăla moare. So hairy. When she plays Five Nights at Freddy's, the animatronics thought she already had a suit. Hey, Foxy Mama. How about you and I grind some gears, huh? Deci animatronii au crezut că e un animal, adică un animatron, și seamănă cu un animal. Și de aia. Toată în gura era și ăsta. Your mama's so stupid. When she worked at Freddy Fazbear's Pizza, she stuffed herself in a suit. She even put it on backwards. S-a pus costumul invers. Your mama's so old. Ah. She was the first security guard at Fredbear's family diner. And she knew Chica when she was just a Chica. Now isn't that just adorable? Ow! My finger! Ce vățări. Cum o faci? Dar încheiem videoclipul aici, cred. Dacă nu mai stăm și ne mai uităm. Minecraft. Nu știu ce e asta. I came here to eat pizza and kick ass. And the kitchen's all out of pizza. Sunglasses were a bad idea. I'm Brody. And I'm Brody. Ha. S-a îmbrăcat în I'm Chica. Brody. Toată lumea fuge. Get over here. Scopă în gură. Fugi, mă. A, o murit și ăla. Ready? Come out to play! Yay! Ha, și ăla pe ceu. Ia. There you are. Time to clean up your act. Ha.
Pizza Freddy. This is good ass pizza. Alright, I just made 120 bucks. I could buy more of those magic mushrooms. Ia, numărul 1, noi am văzut numărul 5. Yeah, this job will be easy. Fazbear Entertainment is not responsible so for annoying. damage to property Shut or up. person upon Let me discovering do that my damage or frickin' damage. job. Jump around. Jump around. Jump up, and get down. Și bine. Banii. Go, go. Și le dă în cap. Așa și le dă în cap. Yeah, easy money. Bun, cred că gata. Da, azi nu mai. Asta... Nu adică. O să mai facem și episodul următor. Partea 3-a. Sau episodul 3, nu mă știu. Am zis în comentarii la ce vreți să reacționez. Pa!